Salutări, eu sunt Roman Gaming și am regăsit la mai de PvP. Data asta aici cu Son of Joy, Iulian. Hai. Bun, știu că am făcut PvP foarte des, adică na... Asta serie care am continuat-o. Dar nu sta fără griji, o să postez și în celelalte serii. Dar până zilele astea nu am mai avut timp să postez, am fost și ocupat, na. Ok. Acum am promis că o să mă revanșez. Poate nici nu asta mai lung ca asta, na. Unde mergem? Hai să luăm licor prima oară. Cele mai importante sunt astea de regeneration. Păi da. Domnul pe la spate, Ia uite. Uite-l pe boss, uite-l pe Gigel. Uite-l pe Gigel cum veni el foarte. Bă, uitai să-mi iau. Ia. Apără-mă. Stai că-i rup ăștia, am sărit pe ei. Rupei. 4 viață, l-am luat. Și într-o zi o să încep o serie tactici de PvP. A murit. Stai puțin că mă... Bă, ce ai dat tu? Ce l-ai aruncat, mă, pe Iulian, bă, boss, bă, bunule. Ce snipe! Mă bag cu Rafael. Copiuțe. Ce sniper-ul intra la Rafael. Hai să luăm de la de forță. Hai, repede jos, că mă bate în repede. Bă, ăsta are fostul tău schimb. Bă, nu mai îmi băga în sprint, ești nebun? Mai îmi bagă în sprint, what the? Bă, Domnul cu facără. Bă, tu erai! Uite-l, bă, pe mâine. Bă, făcui block hit-ul și accesoriul ăla. Da, ce român am și eu accesoria. În mine. Hai. Că îți dau puțin de regenerare. Ok, ești acolo? Da. Dacă vrem să nu mai plecăm așa unii lângă alții, că vezi că murim. Ce-am dat-o? L-am prins, Bă, eu m-am blocat aici. Bun, am spart pe un șair. Haide, spate, mă, bossule, care mă aștept și pe mine puțin? Ia uite-l. 11 HP beatul. După aia, bă, vezi că vine unul, spate. Ia uite. Ce snipe! Stai că-i trag snipe-ul. What the fuck, ce haotic trag. Hai pe la, hai de full diamond. Ce am dat? Bă. Hai, sari. Da, bă, prostule, dau în tine ca să sari. Hai, dă-mă. Păi sari în partea aia. Hai, mai dă. Hai, zic când sari. Acum. Da, aici, iubite. Na, bă, poțiuni de regenerare. Bossule, mai am 2. Bă, mor, mă, gustă, iți-miți. Hai. Bă, lasă-mă, omoară-mă, tipule. Ia dă-mă că te omor eu. Să fac punctul. Double kill, ia uite, 33 de kill-uri. Mă rog, și ca să știți, am postat ăla pentru că voi nu mai puteam filma atunci. Mă rog, am avut și teme, am și toate cele. Nu prea am timp. Dar acum o să încep să postez. Mai ales pentru că weekendul ăsta și voi aveți, nu? E ziua muncii sau? Întâi mai, bă, ziua. Mă rog. Ia uite, bă, am dat-o în aer. Ce am dat-o la tip? Strike. Bam, apărarea. Am luat licori, că mă-i zici tu licori. Ia uite. Iți-biți mai nimo. Dă-i, bagă licoare. Bă, dă-l pula mea de Bă, licoarea. Ia uite. N-ai vrut la licori, cum îi zici tu licori. Păi da, mă, după Meti. N-am jucat odată Meti. Mi s-a părut cea mai mare porcherie și n-am... Așa, bun.
Ia uite, mă. bossule faci- Bam, bam. Bici, bici, mort. Vezi că dă unul în tine. Ce, mă? Cine îl ține? Wow, fac ce lag am. Bă, uite, uite-l pe Tony, uite-l pe Gigel. Bă, Gigele, Oh, bă. snipe, Bă, ce prost a snipe. fost când s-a dus acolo. Uite și ce prost e. Stai că are full fier. Full fier, stai. L-omor. Hai să luăm fier, că știu eu de unde să luăm fier. Mor. Da, ici-bici mă enervează. Dă-i bă, neci. Așa, hai să urcăm Eu am toate văzut după itemele. Tony, care sabie enchantată sau după Rafael. Așa, dă-i. Ai Rafael, Dă-i. ai Rafael. Dă-i. Hai să luăm niște poțiuni de forță. Știi unde sunt, nu? Stai. Ia uite, pus armură de diamond. Are full diamond. Cine? Trasul, nu să zici. Oh, snipe! Bossule, diamante, câte vrei. Snipe, aia a fost. Bossule, bă, dar unde sunt diamantele astea? Nu știu, ele la eu. Hai să le băgăm în Ender. Ce Păi scol. eu mai le pun în loc de fier, că nu mai am nevoie de fier. Bă, Ender chest-ul. Full, dă-i. Bă, nu te... Bă, tu dădeai în mine. Dă-i. Dă-i lui TNT. Ah. Bă, tu de ce dai în mine? Păi nu te cunosc. Bă, schimba și o skin odată. Că ți-ai schimbat skin. Oh. Ia uite, Da, și pus... de acum încolo o să las astea fără cu... O să las să se arate cu solul, deoarece n-am pus de la Dani, să vezi Dani, știi? Bă, hai să luăm poțiuni de forță. De-i tine, Mamă, ce TNT. knockback are unul pe arc. Mori, tibiți, mori. Bă, dar nu pot să... Eu nu full diamond. Așa de când. Bă, dar nu pot să dau nici tibiții. Da, gata. Bă, da! Care râdui cu Cum asta? să facem level? Ia uite, Inapi, ce sar, bă. Eu mă duc pe la full diamond. Că am o presimțire că e nu. Îl știu, l-am mai omorât pe ăsta. Când aveam... ce? Bă. Bă, bossule, bă, bunule, bă. Ia, pam. Hai, unde ești? Că mi-a luat... La bila aia de lemn. Ce sau mea bila? Nu știu. Fuge, full diamond. Ia uite, m-a sărit în voi. Ba nu, bă, e hacker. Văzut un hacker cu fly-ul. Da, știu. Când apeși pe... Am studiat hackerii ăștia, știi? Ca să mă informez așa. Bă, ce mă enervează e de ăla care trage așa, nu încarca cu tot, știi? Bă, omoare unul care n-are armură. Bă, nu am căzut. Bă, dar măcar am diamante. Ai căzut? Nu, măcar ai diamant. Bă, spărșără ăsta de sus. Îmi dădui unul knockback și foc. Hai să-mi zici când mori, că te aștept sus. Ce? Moriși sau? Muri. Ai sus. Neapărat trebuie să pun și un timer în caz de, știi? Mă duc eu să iau fier? Hai că mă o să iau niște... Bă, mă o să iau niște fier. Nu te duci, te-ai dus? Da, mă o să iau niște fier și niște licori de alea să ne facem noroc. Ok. Păi băieți, eu aici închei prima parte, asta va fi un episod de 2 părți. Eu închei aici prima parte. Ne revedem cu partea a doua din filmuleț. Ok, am revenit. Am să fac 2 părți din cauza faptului că, da, n-am mai filmat de mult, mai mult așa și că nu prea facem nimica, dar încercăm. Băieți, dar ăștia sunt full diamond, deci, bă, mergem o tură și pe la hard? Da, acolo am fost, sunt în top. Da, așa am fost, radio în top. Ok, haideți eu mă duc la Easy. Bă, la har, mă, la Easy. Ia, Gata, la Jolidon, joc, ia, uite. Bă, ce, mamă, ce... Bun, cam asta e, hardul e mai greu, pentru că astea sunt la câteva secunde. Nu că mai cine știe ce iteme.
Știu eu la hard de unde să luăm licor de viteză. Unde? Hai întâi să ne luăm iteme. Le-am luat. Hai să intru în hard și eu, gata. Da. Vezi că iteme aici la hard poți să-ți iei odată la un minut. Știu. Dar știi că nu mai trebuie, știi, să le iei atât bani ca și la PvP, no, easy, să dai doar așa pe și să ți le bagi în inventar direct, știi? Ai văzut acum ce au făcut șmecher? Apeși pe câtele și îți bagă speed-ul. Am primit 3 poțiuni de speed. Da, că sunt nervos. Ia, și... Bam, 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 bam. Ce dai mă în rovă? Bă! Ia și tu o poțiune de viteză. Pe ce apăs? Pe alt sau ce? Ia uite. Coborât? Uite-l bă, uite-l bă, uite-l bă pe GOG. Dă-te. M-am pus sângele din ei. Și bom, bom, bom. Hai cu mine să luăm niște licori. Aici? Da, ai grijă să nu cazi. Am căzut și ți-am zis ție să ai grijă să nu cazi. Asta-i hackera, o știu, are chilaura asta. Cine mă? O știu, aia. Chilaura trebuie să știi, bă, să dai cu ea să nu se cunoască, da, ăștia... Trebuie să pui de la de apărare când dai. Ce, te omoră? Da, mă, dacă e hacker și are plus care să vede... dau un enchantar cu aia. Mamă, cum dă! Cine? Lol, cum dădea! Alex ăla de te omorâ pe tine. Alexandra. Avea Da, Chilaura. casa asta e ceva, că văd că la toți zice aici. Uite-mă unde sunt în casa asta, sus aici, unde sunt eu, sunt din ele de poțiuni. Dar pot să iei odată la 15 minute. Bă, dar nu pot să urc aici. Trebuie să sari direct pe aia de sus. Da. Bă, dar de ce nu filmezi cu Bandicam? Nu filmez un Bandicam. Da. A venit aia. Hai că eu mă duc să mai iau niște poison. Mă duc și eu să-mi iau niște poțiuni. Wow, am luat poțiune de putere. Aha. Shazam. Și bam! Oh, i-am dat-o. Avea... Deci cum trebuie să sar? Stai că l-a murit pe unul cu Chilaura. Nu! Bă, dar știi de unde îți dai seama când îl Chilaura? Alexandra! Uite-și mă și tu cum dă, uită mă, uită. Unde? Stai că vin acolo. Jos acolo. Ați văzut? Am și video report. Bă, da, vrei să zic o chestie? Ia, ala, Foarte nașpa. Care mi s-a întâmplat? zi. Deci am vorbit cu Jolidan, știi hackera aia care fura din chest pe Skype, da? Da, Am vorbit cu Jolidan. te văd. I-am trimis pozele, deci că nu, trebuie să le pun pe site. Le-am pus pe un site. Că nu, trebuie să le pui pe site-ul nostru, la secția reclamații, bă! Unde dracu secția? Nu cred. Îmi bag ceva în ea. Bă, când cazi, dai repede spawn. De ce merge? Da? Da, când cazi așa. Ia uite-l cum l-am luat. Bă, l-am luat din... Oh, ce snipe. A ăsta aici, bun. Și No, de aici unde bun. merg? Nu, Și de aici bam, unde merg? bam. Acolo mergi în... Gata. Găsiși? Nu. Am căzut acolo, sunt pe... Te văd, acolo, în colțul ăla. Vezi că e un sign. Fix unde ești tu. Asta e. Hai că vin și eu la tine imediat. Uite-mă. Hai, mergem să luăm poțiuni de atac rapid? Da, hai. Stai să-mi bag speed-ul. Pentru orice eventualitate. Poțiuni de atac de putere, bă. Ia uite, admin Jolidon. Ia uite, vine Alexandra aia prin spate. Du-te tu repede, du-te
Du-te repede, vezi că e într-o gaură poțiunea. Uite în gaura asta aici. E poțiunea. Ce gaură, mă? Acolo în gaura aia, vezi că e poțiunea. Aici, mă, în asta de gheață, jos. A, nasă. Da, vezi că e un sign acolo. Dar eu nu prea îl văd. Ba-l vezi, mă, trebuie să-l vezi. Mă duc aici jos și... A, uite-l, mă, uite, dar nu pot să ajung la el. Ai omorât-o? Da. Și că hack. I-am luat sabia cu aspect foc 1. Și are un gol. Și că hack. Tu, hackerul, e bun. Las. Bă, lasă-mi, bă, nu mai spune. Nu mai spune. Lasă-l, bă, că-i prost. Bă, dar eu nu găsesc, uite, de aici. Dar nu pot să ating sign-ul ăla. Bă, uite, te pui cu shift-ul. Bun, a, gata, omule, o. LOL, făcui un bug. Ce bag? 3 poțiuni. A, Păi da, 3 îți dă. 3? Am găsit bug. Bă, ce dă blood ăla? Că Son of Joy are hack și sigur e un gay. Ce haotic, dau cu săgețile. Bam, bam. Să-mi bați oare numai de la. Eu tot cum dă, bă, a, m-a omorât blocul ăla. Asta e, ce vrea. Bam, bam. Am luat armură. Bă, am luat golden apple. Pot să le iau odată la 2 ore. Ce am tras-o, bă, la tipă? Ia uite-le, uite-le. Te văd, mă. Unde? Uite-l. Ia uite, mă. Unde, mă? Dă-te, mă. Bă, ai lovit pe mine. Sorry. Mă luat. Ia uite, gata. Ia uite. Bă, ce dă ciobanca? Nu mai am multă viață. Mor imediat. Vezi că coboară unul, blood hex. Stai și iau iteme să-l rup. Bam, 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 bam. Și dă-i. Uite pe Alexandra. Ce faci să dai cu pumnii? Ia uite, blood hex, ăsta e. Bă, ce dă, bă, ce dă, bă. Da, aici cu shift-ul. Dă. M-a văzut! Ce care, bă, m-a văzut prin perete și... Marș, ce, te văzut și urcă zenitul la tine? Băi! Hai pe ea. Ce? A, da spawn. Mamă, ce jigodie. Hai că-ți luai eu iteme dacă n-ai. A, mi-am luat aici. Muri, Ia uite. Săraca. Unde ești, mă? Gheuț. N-ai. I-am dat-o. Hai la poțiuni de... Mai nu merge Strange, nu? Strange-ul după 15 minute. Nu pot să-l iau. Uite, uite-l pe Edge ăla. Rămâne mai... Încheiem aici? Mai... Dă-i un minut. Bă, spawn. Du-te după Edge ăla. Mă duc. Am căzut și eu. Dă-i spawn. Da, cum facem și noi level? Bă, cum Când? facem level? Păi. Cu tot cu dânsa. Bă, știi sign de level? Bine, du-te. Mamă, ce mă? Sign de... Scriptul de ala de enchanting. Vezi că aici unde sunt eu, poți să te iau și pe gard și te duci mai simplu decât să faci. Aici sus e un parcurs și nu știu unde ajungi, ce-ți dă, cred că-ți dă fier. Păi hai să mergem la ea atunci. Păi uite că urc. Hai, te văd, ești în spate. Stai să-l omor pe Edge ăsta. Am luat foc. Păi da, gata. Tătărușanu. Nu-i dă de foc, ai grijă, ai grijă, bă. Aici. Bunule. Am apăsat pe câtărlă. Doamne, ce prost suntem la partid.
ăsta, bă, ăsta cu scările e cel mai idiot. Da, știu și pe mine. Dar nu înțeleg de... Bă, stai, ho, sar tu prima, așa. Stai să aruncai temelul ăla în apă. Ai căzut în apă? Vezi unde m-am pus? Dacă era să cad așa. Am să... Încheiem aici episodul? Da. Ai, mă, bă, nu! Să bani! Așa, bun, hai la spawn. Gata, am căzut și eu în apă. Hai lângă mine. Bă, la kill ora se cunoaște, mă, dai, zice eu mai repede. Faci tu outro? Ce? Bun, dacă am avut cu acest episod, nu uitați să dați like, comment, share, subscribe. Salut tuturor, i-am fost Drănghin.